Bine ați venit la școala gimnazială numărul 165, o școală modernă, o școală care oferă copiilor șanse egale, indiferent de apartenența etnică sau religioasă și îi formează pentru a deveni cetățeni europeni eficienți. Profesionalismul, creativitatea, încrederea, siguranța sunt dovezi că la noi în școală sunt profesori implicați 100% în educarea și formarea copiilor noștri pentru a deveni buni cetățeni ai României. Elevii noștri învață într-o școală cu 3 corpuri de clădire. Primul corp cu 2 etaje, în 25 de săli de clasă curate, cu mobilier modular, cu videoproiectoare și table smart, 3 laboratoare de științe, fizică, chimie, biologie, cabinet medical, cabinet stomatologic, cabinet de consiliere școlară și 2 laboratoare de informatică. Misiunea noastră este de a forma elevi care să se adapteze societății contemporane și să devină cetățeni ai spațiului european. În a doua clădire, în corpul B al școlii, funcționează sala de sport, o sală modernă, unde copiii își desfășoară lecțiile de educație fizică. Tot aici regăsim vestiarele fetelor și ale băieților, atelierul de educație tehnologică, plus sala de mese pentru copiii care sunt implicați în derularea programului școală după școală. În al 3-lea corp de clădire este clădirea modulară destinată programului școală după școală. Acest program venind în sprijinul părinților care au ocupat toată ziua cu jobul și nu au timp de supraveghere și de efectuarea lecțiilor împreună cu copiii dumnealor. Atunci când vorbim despre școală și despre educație, ar trebui în primul rând să discutăm despre procesul de învățământ. Iar în cazul școlii noastre, procesul instructiv-educativ este unul eficient și de calitate. În activitățile noastre didactice folosim metode, procedee și tehnici activ-participative, astfel învățarea fiind centrată pe elevi. Elevii sunt îndrumați să colaboreze, să lucreze în echipă, îi îndrumăm către creativitate și aceste lucruri îi ajută să participe la propria lor formare. Urmărim o abordare integrată a conținuturilor. Astfel, elevii noștri reușesc cu o mai mare ușurință să se adapteze în viața de zi cu zi, iar activitățile pe care le promovăm în cadrul învățământului primar în special pun accent pe jocul didactic, un joc specific vârstei. Rezultatele elevilor noștri au fost unele deosebite de-a lungul timpului și ne mândrim cu acest lucru. Așa cum întotdeauna spunem că omul sfințește locul, consider că școala noastră este locul potrivit unde copiii dumneavoastră vor reuși să se dezvolte frumos. Mă numesc Alina Mariana Pintilii, sunt învățătoare la clasa 1 la școala 165. Am o experiență de 26 de ani la catedră și mă mândresc cu faptul că întotdeauna m-am preocupat de promovarea școlii în cadrul comunității. Legătura cu familia este foarte importantă, iar școala 165 se preocupă de aproape de acest aspect. De-a lungul anilor am promovat în cadrul comunității tot felul de proiecte ecologice și voi aminti cele mai importante dintre aceste activități: târgurile tradiționale, care sunt extrem de iubite
de către părinți și de către familiile elevilor noștri, în cadrul cărora am reușit să promovăm mâncarea sănătoasă, producătorii locali și am reușit să facem tot felul de donații către cazuri umanitare. Vă mulțumesc pentru atenție și vă așteptăm la școala 165. Mă numesc Bălan Daniela și sunt administratorul școlii gimnaziale numărul 165. Școala noastră dispune de un efectiv de 6 îngrijitoare care acordă o atenție deosebită condițiilor sanitare. Cele 6 doamne sunt preocupate în permanență de curățarea și igienizarea tuturor spațiilor din unitatea noastră de învățământ. O atenție deosebită este acordată toaletelor care sunt renovate și dispun de materialele necesare igienizării. În fiecare pauză se face aerisirea și dezinfectarea spațiilor comune, cum ar fi clanțele ușilor, întrerupătoarele, etc. Avem un program bine stabilit de la care nu ne abatem privind dezinfectarea, igienizarea și curățarea școlii. Biblioteca școlară joacă un rol important în orientarea intelectuală a elevilor, în formarea gustului pentru lectură. Biblioteca școlii gimnaziale 165 deține un fond de carte de 20.468 de volume și deservește un număr de aproximativ 600 de utilizatori. Colecția bibliotecii se grupează în fondul de carte pentru împrumut la domiciliu și fondul pentru împrumut la sala de lectură. Pentru sala de lectură, fondul cuprinde lucrări de referință, enciclopedii, dicționare, atlase foarte multe și albume care, conform legii bibliotecii, nu au voie să fie împrumutate la domiciliu. Cărțile sunt așezate în ordine sistematică alfabetică și fondul de carte mai nou a fost separat pentru elevi, avea un acces liber la raft, a luat contactul direct cu cartea și a deprinde acest obicei foarte frumos de a citi. Școala noastră a fost cuprinsă în campania Toată școala citește, iar în perioada pandemiei am reușit să alcătuiesc pe platforma școlii o bibliotecă virtuală cu resurse educaționale digitale. Numele meu este Prisăcaru Ilico Cristina, sunt directorul școlii gimnaziale numărul 65. Pentru anul școlar viitor vom îmbunătăți oferta școlară prin înființarea 2 clase cu profil vocațional sportiv tip mozaic, câte una pentru fiecare nivel, primar și gimnazial. Avem nenumărate colaborări cu cluburile sportive de stat și cele particulare. De-a lungul anilor am obținut nenumărate rezultate la Olimpiadele Naționale a Sportului Școlar și concursuri organizate de diferite federații. Misiunea noastră este de a forma sportivi talentați și totodată elevi bine pregătiți. Numele meu este Tulba Ana și sunt profesor de limba română în această școală de peste 35 de ani. Sunt cel mai vechi angajat al acestei școli și știu destul de multe lucruri legate de procesul de învățământ și, în primul rând, despre pregătirea suplimentară. Pregătirea suplimentară, în special pentru copiii de la clasa 8-a, a devenit o tradiție în școala noastră. Și nu numai o tradiție, pentru că a început acum peste 20 de ani, este și o oportunitate pentru acești copii, pentru că școala noastră se află totuși la periferie. Și aceste pregătiri suplimentare îi ajută foarte, foarte mult. Copiii vin la aceste pregătiri, mă refer la cei de clasa 8-a,
și la română și la matematică. Avem profesori cu har, dedicați meseriei, fac aceste ore și chiar dacă poate nu vin toți copiii 100%, dar vin în procent de 80% și ajută foarte mult. Și cred că cea mai mare bucurie pentru un profesor de română sau de matematică, în urma acestor ore care nu sunt remunerate, este momentul acela al examenului în care acel copil a investit încredere în tine ca profesor și a venit cu o notă mare, o notă pe care a dobândit-o în urma orelor de curs și în urma acestor ore de pregătire suplimentară și ți-a spus un mulțumesc. Și este cea mai mare satisfacție profesională pe care poți să o ai. Bună, sunt Renata. În prima zi de școală era o zarvă totală. Toată lumea era emoționată. La fel eram și eu. Dar când doamna m-a luat de mână, am simțit că mergeam într-o altă lume. Ne-a îndrumat și ne-a iubit. A avut grijă de noi și ne-a ajutat să devenim cea mai bună variantă a noastră. Am experimentat cursuri de actorie, basket și dansuri populare. Am participat la sărbătoarea familiei și Târgul Eco și ne-am distrat cu toții în foarte multe tabere. Pentru asta le mulțumesc tuturor. Mă numesc David Mihailescu și sunt elev în clasa 9 la Colegiul Național de Informatică Tudor Vianu. Am parcurs atât ciclul primar cât și cel gimnazial la școala gimnazială numărul 165. În primii 4 ani am avut norocul de a fi îndrumat de o doamnă învățătoare de excepție care s-a implicat foarte mult în dezvoltarea fiecăruia dintre noi. Clasele 5-8 le-am parcurs alături de niște profesori minunați care, prin munca și profesionalismul lor, m-au ajutat să obțin niște rezultate deosebite, drept pentru care am terminat gimnaziul ca șef de promoție. Țin să le mulțumesc tuturor